Bătrâna a dat afară orfana Anger pentru 6 milioane. Fata a fugit într-un sat uitat de lume și, pe viscol, a deschis ușa unui străin înfricoșător venit din taiga. Ceea ce s-a întâmplat dimineața este șocant. Salutare, prieteni! Lăsați treburile deoparte pentru puțin timp, pregătiți-vă un ceai aromat și cufundați-vă în această poveste emoționantă care vă va da mult de gândit. Dar înainte de a începe, împărtășiți cu noi de unde ne priviți. Îmi va face plăcere să citesc în comentarii. Audiție plăcută! Taigaua nu ierta agitația. Ea nu ierta nimic în general, dar graba o pedepsea cu o cruzime aparte. Rupea picioare în doborâturi, te purta în cercuri, îți îngheța urechile până la țiuit. Ignat Andreevici Voronov știa această lege mai bine decât tabla înmulțirii. De 15 ani trăia în ritmul cedrilor seculari, dar astăzi acest ritm se stricase. Astăzi el fugea. Zăpada de sub schiurile late de vânătoare scârțuia din greu, de parcă s-ar fi plâns de greutatea omului care mergea. În spatele lui Ignat, în ranița veche ce mirosea a gudron și a transpirație, zăcea moartea sau viața, depinde pentru cine. Pachetul greu, înfășurat într-o cârpă uleioasă, îi trăgea umerii în jos, iar curelele îi intrau în pufoaica veche, forțându-i plămânii să lucreze la limită. Se opri să-și tragă sufletul. Aburii ieșeau din gură în nori albi și groși și se așezau imediat ca o brumă pe barba deasă și încălcită. 58 de ani. Nu e o vârstă pentru maratoane prin nemeți, chiar dacă ești puternic ca un trunchi de stejar. Ignat își scoase o mănușă cu dinții și își lipi palma de scoarța aspră a unui zadă. Copacul vibra. Abia auzit, la limita percepției, pădurea transmitea o vibrație. Un huruit îndepărtat, dar care se apropia implacabil. Vin, horcăie Ignat, adresându-se fie copacului, fie sieși. Vin dracii pe snowmobie. Nu trebuia să se atingă de acea ascunzătoare. Bordeiul din râpa îndepărtată, descoperit de un pin căzut de bătrânețe, îl privea ca o gaură neagră, ca orbita unui craniu. Curiozitatea, acea trăsătură umană blestemată pe care nici anii de singurătate nu o pot stârpi, l-a făcut să coboare. Iar acolo, printre scânduri putrăzite și conserve de carne ruginite din anul 98, zăcea acest pachet. Ignat a înțeles imediat ce este. În anii 90, astfel de ascunzători nu le făceau turiștii, ci oamenii care aveau mâinile pătate de sânge până la coate. Putea să plece, să lase totul așa cum era, să putrezească, dar l-a luat. De ce? Poate pentru că vechea supărare pe lumea care l-a aruncat la margine a clocotit brusc cu o nouă forță? Sau poate s-a activat instinctul de inginer? E irațional să lași o resursă când îți porți ultimele cizme. Sunetul motoarelor deveni mai clar. Mergeau pe urmele lui cu siguranță, ca niște stăpâni, tăind liniștea pădurii rezervației. Ignat își trase mănușa la loc. În mișcările sale nu era panică, doar hotărârea rece și rea a unui lup hăituit. Cunoștea aceste locuri, știa unde sub zăpadă se ascund pâraiele care nu îngheață niciodată, capabile să distrugă orice tehnică. Știa unde doborâturile devin un zid de netrecut. Vedem noi care pe care, mormâie el și, împingându-se brusc în bețe, plonjă în desișul de brazi. În față erau 40 de kilometri de liniște albă, 40 de grade de ger și o speranță fantomatică de a scăpa până la lăsarea întunericului. În bucătăria apartamentului mic, cu 2 camere de la marginea orașului, aerul era stătut, fierbinte și lipicios, ca într-o seră cu castraveți răscoapți. Mirosea a valeriana, tutun ieftin și a parfumul dulce leșinător Krasnaia Moskva, cu care Izolda Pavlovna se stropea cu o generozitate demnă de o cauză mai bună. Polina stătea pe un taburet, cu spatele drept ca o coardă. Obiceiul de a-și ține ținuta îi rămăsese de la colegiul medical. Asistenta șefă spunea că poziția cocoșată ucide autoritatea mai repede decât un halat murdar. Autoritatea nu i-ar fi stricat Polinei, dar aceasta, la fel ca aerul, lipsea cu desăvârșire. Polinuca, fetițo, dar de ce te uiți la mine ca un pui de lup? Vocea Izoldei Pavlovna tremura de o jignire teatrală, jucată. Își tamponă colțul ochilor uscați cu o batistă de dantelă. Suntem o familie, iar în familie se obișnuiește să împărțim și necazurile și bucuriile.
Bătrâna stătea vis-a-vis, la masa acoperită cu o mușama cu pătrățele mici. Părul ei căruntat era aranjat într-o coafură înaltă, impecabilă. La gât îi strălucea un șirac de perle mari, artificiale. Încă de ieri, această femeie părea pentru Polina o zână bună, trimisă de ceruri în locul bunicii decedate. Ieri o numea pe Polina nepoțică și o servea cu ceai și dulceață de zmeură. Astăzi, masca a căzut. Ochii Izoldei Pavlovna, de un albastru apos, priveau ager și rece, ca ai unui pește pe tarabă. Lângă mamă, tocmănind nervos cu degetele pufoase în masă, stătea Vladimir, fiul. 35 de ani, față buhăită, privire fugară și un costum ieftin care lucea în coate. Duhnea alcool și africa animalică. În familie nu ești dat afară în stradă, spuse Polina încet, dar ferm. Vocea nu-i tremură, deși în interior totul se strânsese într-un ghem strâns de gheață. Ați promis că contractul de rentă viageră e o formalitate, că eu voi avea grijă de dumneavoastră, Izolda Pavlovna, iar apartamentul îmi va rămâne mie apoi, cândva. Circumstanțele s-au schimbat, drăguțo, reteză Vladimir. Sări în picioare și se plimbă prin bucătăria strâmtă. 2 pași încolo, 2 înapoi. Avem nevoie de bani. Urgent. Azi. 6 milioane, preciză Polina. Această sumă o rostise Vladimir cu 5 minute în urmă și ea încă îi țiuia în urechi ca un clopot absurd. Vreți să vindeți apartamentul meu ca să acoperiți datoriile tale, Vladimir? Apartamentul nostru, țiplă ascuțit Izolda Pavlovna, iar în vocea ei răzbătură notele stridente ale unei precupețe, pe care le ascundea atât de atent sub imaginea de văduvă inteligentă de profesor. Tu singură ai semnat actul de donație acum jumătate de an. Singură, de bunăvoie. Noi te-am încălzit pe tine, orfană de pripas. Te-am salvat de agenții imobiliare scroci. Iar tu acum ne reproșezi pentru o bucată de pâine. Vladimir are probleme grave. Vladimir se opri la fereastră, privind în amurgul gri al curții. Tremura. Polina, ca medic, vedea toate semnele unui stres puternic. Tremurul mâinilor, transpirația pe frunte, pupilele dilatate. Îi era frică de moarte. Ei nu vor aștepta, mamă, șopti el fără să se întoarcă. Au spus până diseară, dacă nu aduc banii, mă vor tăia fâșii. Ăștia nu sunt oameni cu care te poți înțelege. Sunt fiare. Polina își privi mâinile așezate pe genunchi, încheieturi subțiri, unghii tăiate scurt, mâini de cal de povară, obișnuite să pună perfuzii, să întoarcă pacienți grei, să spele podele. Acum jumătate de an, ea, singură și încrezătoare, a crezut discursurile blânde ale acestui cuplu. Izolda Pavlovna jucase atât de măestru singurătatea, se plânsese atât de mult că tineretul e crud în ziua de azi, încât Polina se topise. Își dorea atât de mult ca cineva să o numească fiică sau nepoată. Pentru această dorință plătea acum cu acoperișul deasupra capului. Nu voi pleca, spuse Polina, ridicând privirea. E casa mea, am muncit pentru ea. Am plătit ipoteca 10 ani, refuzându-mi totul. Nu aveți dreptul. Izolda Pavlovna se opri brusc din plâns. Fața ei se destinse, deveni dură, aproape de piatră. Drepturile, fetițo, sunt înscrise în registrul de stat, rostia sec. Și acolo proprietar figurez eu, iar tu aici ești un nimeni. O tolerată. Ai o oră să-ți faci bagajele. Lucrurile le poți lua apoi, când Vladimir va vinde apartamentul. Noi proprietari vor fi deja mâine. O oră. Polina se ridică. Picioarele îi păreau de vată. Și unde să mă duc? La gară? Lumea nu e lipsită de oameni buni, rângi Vladimir, întorcându-se de la fereastră. În privirea lui se citea o răutate amestecată cu ușurare. Se pare că el considera problema rezolvată. Găsește-ți un bărbat, în cele din urmă. Ești o femeie frumușică, deși plictisitoare. În hol sună brusc interfonul. Vladimir tresări ca lovit de curent și se lipi cu spatele de pervaz. Sunt ei, rosti el doar din buze. Mamă, sunt ei. Izolda Pavlovna se îngălbeni. Perlele ei păreau să se fi întunecat. Nu deschide, să ia. Polina, du-te, deschide ușa. Spune că Vladimir nu e. În acel moment, Polina a înțeles. Jocurile s-au terminat. Aici nu mai e loc de milă, conștiință sau lege. Există doar frica animalică a 2 oameni josnici, gata să o arunce sub tank doar ca să-și salveze pielea.
Dacă cei care au venit după Vladimir vor da buzna aici, nu vor sta să clarifice cine e proprietarul și cine e asistenta. Ea se întoarse tăcută și ieși din bucătărie. Unde te duci? Cui am spus?" strigă Izolda în urma ei. Polina intră în camera ei și răsuci zăvorul broaștei. Un zăvor firav, dar pentru câteva minute va ține. Inima îi bătea undeva în gât, împiedicând-o să respire. Trebuia să gândească repede. Nina Andreevna, singurul om care nu a trădat-o niciodată, mentorul ei, fostă moașă, care acum zăcea la cardiologie după un infarct, avea o casă departe, într-un sat uitat de lume, unde nu merg trenurile, iar autobuzul ajunge o dată pe săptămână. Zalesie, își aminti Polina numele. Dacă îți va fi foarte rău, Polina, du-te acolo. Cheia e sub pragul de sus, în crăpătura de deasupra ușii, îi spunea Nina Andreevna când îi dădea cheile de la apartamentul ei din oraș ca să-i ude florile. Polina scoase din dulap geanta de voiaj. Mâinile îi tremurau, dar mișcările erau precise, profesionale, ca la reanimare. Acte, bani, acele firimituri care stăteau în plic pentru zile negre, un pulover gros, trusa medicală. Întotdeauna lua trusa cu ea. În ușa camerei începură să bată cu putere. "Deschide, nenorocito!" urla Vladimir. Vocea ei se transformase într-un țipăt. "Dăm cheile de la apartament. Dacă nu ieși acum, sparg ușa." Interfonul continua să sune disperat. I se adăugă o bătaie insistentă și grea în ușa de la intrare. Acolo, pe casa scării, stăteau oamenii care veniseră după bani. 6 milioane. Polina alergă la fereastră. Etajul 2. Sub fereastră, un morman de zăpadă pe care măturătorii îl adunaseră peste iarnă, dar nu-l duseseră. Liliacul bătrân și țepos zgâria geamul cu ramurile. "Număr până la 3, răgea Vladimir dincolo de ușă. O lovitură cu umărul zgudui tocul ușii. Polina deschise larg canaturile ferestrei. Aerul geros, mirosind de arsură și gaze de eșapament, o lovi în față, arzându-i plămânii. Era mirosul libertății sau al disperării. Își aruncă geanta peste pervaz, se urcă pe cornișă ținându-se de ramă. Jos se întuneca grămada de zăpadă afânată. 1. Lovitură. Ușa pârâi. Polina strânsă din ochi și sări. Impactul fu moale, dar perceptibil. Zăpada intră în mâneci și după guler. Se zbătu câteva secunde, ieșind din nămete. Își făcă geanta și, fără să se uite înapoi, fugi spre arcada curții. Undeva în spate, în cadrul luminat al ferestrei, apăru silueta lui Vladimir, dar ea nu se mai uită. Trebuia să ajungă la autogară. Primul autobuz spre raion pleca peste 40 de minute, acolo unde nu există interfoane, recuperatori și bunici false cu perle. În Zalesie. Ignat zăcea în tranșea de zăpadă pe care o săpase sub rădăcinile unui molid scos din pământ. Își ținea respirația, eliberând aerul în porții mici și insesizabile, ca aburii să nu-i trădeze poziția. Snowmobilele trecură la vreo 50 de metri. Vedea lumina farurilor măturând trunchiurile copacilor. Auzea frânturi de fraze. Urma duce spre râpă. Unde să se ducă moșneagul? Pe gerul ăsta nu ajunge departe. Vocile erau tinere, rele și vesele. Pentru ei aceasta era o vânătoare, un safari. Nu știau că vânează pe cineva care timp de 15 ani a învățat să fie invizibil. Când huruitul motoarelor se stinse în depărtare, Ignat ieși din adăpost. Genunchiul stâng îl durea, o traumă veche îi amintea de ea. Își ajustă curelele raniței. Pachetul din interior părea fierbinte, ca o bucată de uraniu. Acolo, în hârtia uleioasă, nu erau doar bani. Acolo se afla posibilitatea de a o lua de la capăt sau un bilet spre lumea cealaltă. Privi stelele presărate pe cerul negru-albastru, strălucitoare, reci, indiferente. "Lasă," șopti el, "mai luptăm noi." Se întoarse și porni în direcția opusă urmelor de snowmobile, acolo unde pe hărțile vechi figura satul Zalesie. Acolo era casa mătușii soției sale, în care nu mai fusese de 20 de ani. Dacă casa mai stătea în picioare, acolo putea să aștepte, să-și lingă rănile și să decidă ce să facă cu această moștenire blestemată a anilor 90. 2 puncte pe harta destinului începură să se apropie, despărțite deocamdată doar de kilometri de taiga înzăpezită și de ani de tăcere. August, anul 1998. Mirosea mere și miere,
așa cum se cuvine la sfârșitul verii, dar și a corvalol și cabluri arse. Ignat stătea în bucătăria apartamentului său din blocul comunist, strângând în mâini un pahar fațetat cu ceai răcit. Televizorul din colț, un record bătrân, purica și scuipa paraziți, dar vocea crainicului răzbătea clar prin scomotul alb, bătând cuie în capacul sicriului speranțelor. Guvernul și Banca Centrală anunțaseră defaultul tehnic. Cursul rublei se prăbușise. Dincolo de perete, în dormitor, tușa sfâșietor Liuba. Acest sunet sec, zgârind ca șmirghelul pe sticlă, îl tăia pe Ignat fără cuțit. Medicamentele se terminaseră ieri. Fiolele de import, care cu o săptămână în urmă costau jumătate din salariul lui de inginer, astăzi se scumpiseră de 3 ori, iar salariul la uzina de apărare nu-l mai primiseră de jumătate de an, dându-le ba cratițe, ba cizme de cauciuc. La ușă sunară. Nu timid ca vecinii după sare și nici oficial ca miliția, ci stăpânitor. 3 sunete scurte, sigure. Ignat deschise. În prag stătea Caras, fost boxer, iar acum brigadier al interlopilor locali, într-o geacă de piele care scârțâia la fiecare mișcare. Ei, ce zici, inginerule?" Caras nu se descălța, intră în bucătărie, aruncă o privire spre frigiderul gol sfiaga și spre natura moartă tristă de pe masă. Te-ai hotărât?" E periculos?" întrebă Ignat. Vocea ei era surdă, străină. Să trăiești e dăunător în general. De la asta se moare," hohoti Caras, punând pe masă un teanc de dolari prins cu un elastic de farmacie. Aici sunt $1.500. Duci marfa până la granița regiunii, o predai omului, mai primești încă atât. Iei medicamente nevestei, fetei o păpușă de import. Sau vrei să te uiți cum se sting?" Ignat privi banii, hârtiile verzi, pentru care în acele zile erai ucis în scara blocului. Apoi privi ușa închisă a dormitorului. Sunt de acord. Nu știa că în caroseria vechiului Zil, pe care îl încredințaseră să-l conducă, sub lăzile cu conserve se afla armament. Nu știa că cursa lui era o înscenare, o manevră de distragere pentru miliție, în timp ce marfa adevărată mergea pe alt drum. În acea noapte totul a mers prost. Schimb de focuri pe șosea, scârțâi de frâne, o cisternă de benzină arzând în șanț. Ignat a scăpat ca prin minune, prin pădure, contuzionat, asurzit de explozie. A ajuns acasă în 3 zile, ascunzându-se în marfare, murdar, zdrențăros, semănând cu un ocnaș evadat. A ajuns în satul de vacanță, unde Liuba cu Polinca, de 5 ani, trebuiau să-i aștepte întoarcerea. Alerga pe strada cunoscută, sufocându-se de prehimțirea nenorocirii și se opri încremenit. În locul căsuței confortabile cu ferestre sculptate, pe care o construise cu mâinile lui timp de 2 veri la rând, se înnegrea o ruină arsă. Din bârne rămăseseră doar schelete carbonizate. Coșul sobei stătea ca un monument absurd al vieții distruse. Aerul era încă amar de la fum. "Ai întârziat, Ignat," se auzi o voce în spate. Sectoristul Semionov, un bărbat corpulent cu fața roșie, stătea lângă un uaz de patrulă, fumând nervos. "Au ars!" Doar atât putu să expire Ignat. Picioarele îi se tăiară și se așeză direct în praful drumului. "Da," Semionov scuipă. "Scurt circuit, se vede. Dar tu, Ignat, nu te omorâ aici. Trebuie să fugi. Caras crede că tu ai dat marfa la gardă. Te va tăia fâșii. Și anchetatorii vin de la oraș. Vor pune în cârca ta toate relele." "Liuba, Polina," șoptea Ignat, întinzând pe față funinige neamestecată cu lacrimi. "Nu mai sunt. Le-au îngropat deja, în sicrie închise," spuse dur sectoristul privind în altă parte. "Pleacă, inginerule, pleacă în taiga, dacă vrei să trăiești." Ignat a crezut. În acel haos, când viața unui om valora mai puțin decât un cartuș de țigări, să crezi în moarte era mai ușor decât într-o minune. Durerea îi lovi capul ca un ciocan încins, arzându-i sufletul, lăsând în locul inimii un deșert pârjolit, asemănător cu acea ruină arsă. Se ridică clătinându-se și porni în pădure. Nu știa atunci că Semionov era plătit de bandiți. Nu știa că incendiul fusese un avertisment, iar soția și fiica lui în acea noapte fuseseră la spital. Liubiei îi fusese rău. Știa doar un singur lucru: lumea lui se prăbușise.
iar el însuși era un mort viu, căruia uitaseră să-i scrie certificatul de deces. Autobuzul Paz, un muncitor bătrân care zdrângănea din toate măruntaiele, sălta pe hârtoape, scoțând sufletul din puținii pasageri. În salon mirosea a motorină și a pâsle ude. Soba funcționa cu întreruperi, ba lovind picioarele cu căldură, ba lăsând în salon respirația înghețată a șoselei de februarie. Polina își lipi fruntea de geamul rece. Vibrația se transmitea craniului, împiedicând-o să gândească, dar asta era chiar mai bine. Să gândească era înfricoșător. Dincolo de geam treceau nesfârșite câmpuri înzăpezite, pădurici rare, stâlpi de telegraf înclinați, un peisaj gri, o zi gri, o viață gri. În sticlă se reflecta fața ei, palidă, cu cearcăne sub ochi, și o cicatrice subțire, albită, la tâmplă, pe care de obicei o ascundea sub breton. Semnul copilăriei. Nu ținea minte de unde a apărut. La orfelinat îi spuneau că a căzut din leagăn, dar uneori în vise îi se părea că nu e o cădere, ci o lovitură a destinului care a tăiat-o de trecut. Ea a fugit, a lăsat apartamentul în care a investit 10 ani de muncă silnică în 2 schimburi, a lăsat ficusul iubit pe pervaz, colecția de îngeraș de porțelan, pătura confortabilă. Toate astea aparțineau acum unor străini, obraznici, lacomi, siguri pe dreptul lor de a fi puternici. "Domnișoară, mergeți până la capăt?" o strigă taxatoarea, o femeie plină într-un șal de lână. "Da, la Zalesie," răspunse încet Polina. "Păi, ăla e capătul. Mai departe sunt doar lupii și tăietorii de lemne," oftă femeia. "Și ce vă duce acolo?" Acolo nu e nici magazin, nici punct medical. 3 babe în tot satul. Merg la o rudă, minți Polina. Rudă. Cât de mult își dorea să pronunțe acest cuvânt cu adevărat. Toată viața a căutat căldura, s-a aciuat pe lângă oameni ca o pisică fără stăpân, s-a uitat în ochi căutând aprobare. Izolda Pavlovna a mirosit asta imediat. Prădătoarea experimentată a simțit mirosul victimei, mirosul singurătății totale, atotcuprințătoare. "Noi suntem 2 orfane, Polinuca," spunea bătrâna, turnând ceai într-o ceașcă subțire. Și Polina credea pentru că voia să creadă. Autobuzul strănută și se opri. Ușile se deschiseră cu un șuierat, lăsând să intre aerul geros. "Am ajuns, Zalesie," strigă șoferul. Polina cobori pe drumul pustiu. Autobuzul întoarse și, învăluind-o într-un nor de gaze de eșapament, se târâ spre civilizație. Ea rămase singură. Liniștea aici nu era ca în oraș. Era densă, palpabilă, țiuitoare. Nămeți uriași zăceau de-a lungul drumului, ca niște fiare adormite. În față, în vale, se vedeau acoperișurile caselor, acoperite de zăpadă până la coșuri. Din câteva coșuri se ridicau firișoare subțiri de fum. Viața pâlpâia aici, dar abia. Casa Ninei Andreevna a găsit-o după descriere. O casă cu 5 pereți, cu obloane albastre, a 3-a de la fântână. Casa arăta orfană. Portița înghețase. A trebuit să sară gardul, scufundându-se în zăpadă până la brâu. Înăuntru mirosea a frig stătut, a mentă uscată și a excremente de șoareci. Polina căută întrerupătorul, dar nu era curent. Probabil l-au tăiat pentru neplată sau s-au rupt firele. În penumbră găsi soba. Mâinile, obișnuite cu siringi și perfuzii, se chinuiau stângaci cu zevorul. Lemne se găsiră în tindă, uscate, bușteni de mesteacăn care sunau a gol. Chibriturile se aprindeau și se stingeau în degetele tremurânde. Dar la a 5-a încercare, coaja de mesteacăn prinse un foc vesel și pârâitor. Când prima căldură începu să se trească prin cameră, Polina își permise să se așeze în vechiul balansoar. Pe măsuța de cafea, acoperită cu un miliu tricotat, stătea un album foto gros de catifea. Îl deschise la întâmplare. De pe pagini o priveau fețe din secolul trecut, anii 90. Pulovere amuzante cu ornament, coafuri tapate la femei, bărbați în traininguri Adidas. Fotografiile erau color, dar culorile păreau cumva nenatural de stridente, chimice. Kodak. Momente din viață. La o poză, datată cu anul 1995, privirea ei se opri. Un bărbat tânăr cu mustață deasă ținea pe umeri o fetiță de vreo 3 ani.
Fetița râdea dând capul pe spate, iar bărbatul se uita la ea cu atâta tandrețe încât pe Polina o strânse inima. Trecu cu degetul peste hârtia lucioasă. Ea nu avea poze din copilărie. Istoria ei începea cu dosarul Cazul personal numărul 45 din arhiva orfelinatului. Dar această poză i-a trezit un sentiment ciudat, vag. Nu o amintire, nu. O senzație. Un miros. Miros de rumeguș, de lemn proaspăt tăiat și de colonie ieftină sipru. Și senzația unor mâini mari, aspre, dar infinit de sigure, care te apucă și te ridică sus, sus, spre cer. Polina închise brusc albumul, speriată de lacrimile care o năpădiseră. Acum nu avea voie să se înmoaie, trebuia să supraviețuiască. Ignat nu-și mai simțea picioarele. Ultimii 5 kilometri mersese pe pilot automat, mutând schiurile pur și simplu pentru că oprirea însemna moarte. Gerul se întețea, transformând aerul în sticlă lichidă. Pădurea a început să se rărească. În față, prin gardul de țepe al brazilor, se întrezărea câmpul alb și punctele negre ale caselor. Zalesie. Mintea îi se tulbura. Trecutul și prezentul se amestecară într-un cocktail dureros. Se părea că e din nou în anul 98, că merge spre casa lui arsă ca să găsească acolo răspunsul. Pentru ce? De ce destinul e atât de crud? De ce ia tot ce e mai scump, lăsând în schimb doar golul și sentimentul de vinovăție care roade ficatul mai rău decât orice fiară? Se opri la marginea pădurii. Ranița cu bani părea umplută cu pietre. Am ajuns, șopti Ignat. Buzele îi erau crăpate și sângerau. Într-una din ferestrele de la marginea satului, în casa pe care o ținea minte ca fiind a bătrânei moașe, licări brusc o luminiță. Cineva a aprins o luminare sau a deschis ușa sobei și o reflexie a flăcării a lins geamul din interior. O culoare caldă, vie, adevărată. Ignat clipi, alungând crusta de gheață de pe gene. Asta nu putea fi o halucinație. Acolo erau oameni. Adunându-și resturile de voință într-un pumn, se împinse în bețe și, clătinându-se, porni spre acest unic far în oceanul de întuneric, neștiind încă faptul că merge în întâmpinarea propriului trecut, pe care îl credea îngropat sub cenușă acum 20 de ani. Spre seară, cerul deasupra satului Zaliesie se umplu de o albăstreală grea, de plumb. Vântul, care ziua plimba leneș zăpada spulcărată, noaptea se înrăise. Urla în coșul sobei ca un animal rănit, arunca pumn de zăpadă înțepătoare în geamuri și legăna molidul bătrân de la pridvor, făcându-l să scârție din crengi. Polina tresărea la fiecare sunet. Casa Ninei Andreevna, care în visele ei părea un refugiu confortabil, în realitate a întâmpinat-o cu o realitate țărănească aspră. Aici totul cerea putere și pricepere. Apa din găleata din tindă înghețase până la fund, transformându-se într-un monolit tulbure de gheață. Lemnele din sobă ardeau prea repede, cerând o nouă porție de hrană. Polina își aruncă pufoaica pe umeri și, luând lanterna, păși în întunericul tindei. Trebuia să spargă așchii pentru a prins focul de dimineață. Îi era frică până la tremurul genunchilor. Ei, o orășancă obișnuită cu vuietul mașinilor și lumina felinarelor stradale, acest întuneric primordial îi părea viu și ostil. Raza lanternei scoase din întuneric șopronul. O construcție strâmbă, mirosind a fân putrezit și ulei de mașină. Înăuntru, pe bancul de lucru, dormeau sub un strat de praf secular unelte, o rindea veche, dălți cu mânere crăpate, un ferestrău ruginit, lucruri care și-au supraviețuit stăpânii. Polina plimbă raza peste rafturi și încremeni. Printre borcanele cu cuie și ghemele de sfoară stătea un urs, nu de pluș, cum avusese la orfelinat, cu labe rupte și ochi de sticlă, ci de lemn, cioplit grosolan dintr-o bucată întreagă de tei, înnegrită de timp, dar uimitor de viu. Meșterul nu încercase să netezească colțurile. Lucrase cu mișcări largi, sigure, de cuțit, creând textura blănii, puterea fiarei. Polina întinse mâna și atinse jucăria. Lemnul era cald, de parcă păstra căldura unor mâini străine.
Degetele se așezară singure în adâncitura de pe spatele ursului. Un déjà-vu o copleși brusc, ca un val de mare. Ea știa acest urs. Nu-l văzuse, nu. Ochii ei nu țineau minte. Țineau minte degetele, ținea minte pielea. Senzația lemnului aspru, mirosul de așchi proaspete amestecat cu miros de rășină și tutun. Prostii, șopti ea, retrăgându-și mâna. Doar o jucărie veche. Mulți au avut așa ceva. Dar sentimentul de recunoaștere nu o lăsa. O neliniștea, zgâria undeva în subconștient, provocând o dorință irațională de a strânge acea bucată de lemn la piept și de a plânge. Polina își făcă hotărâtă un braț de lemne, băgă ursul în buzunarul pufoaicei, de ce nici ea nu ar fi putut explica, și fugi înapoi în casă, salvându-se de vântul care, se părea, încerca să o doboare din picioare. În casă era mai cald, dar frica nu dispăruse, doar își schimbase forma. Acum Polinei îi era frică nu de întuneric, ci de ceea ce acel întuneric putea ascunde. Vladimir. Își imagină fața lui distorsionată de ură când a înțeles că ea a fugit. O va găsi? Puțin probabil. Zalesie e o gaură pe hartă, o gaură neagră unde nu bate semnalul telefoniei mobile. Dar paranoia îi șoptea. Dar dacă a urmărit-o? Dacă acei oameni cărora le datorează 6 milioane știu să caute mai bine decât poliția? Polina trase zăvorul la ușă. Un cârlig greu, forjat, care inspira încredere. Verifică ferestrele, le acoperi cu pături vechi ca lumina să nu răzbată afară. Ea transformă casa într-o fortăreață, într-un bunker. Ea stătea lângă sobă, privind la limbile de foc ce dansau, iar ursul de lemn îi stătea în poală. Vântul de afară se întețise, transformându-se într-un adevărat viscol. Măzărichea biciuia pereții cu un foșnet sec. Și deodată, prin acel vuiet, a răzbătut un sunet. O bătaie. Nu puternică. Nu lovitura arogantă de pumn cu care Vladimir dădea buzna în camera ei, ci un sunet slab, ca o zgârietură, de parcă o creangă ar fi bătut în ușă sau cineva care nu mai avea putere să ridice mâna. Polina a încremenit, inima i-a coborât în călcâie. Mi s-a părut, a expirat ea. Bătaia s-a repetat puțin mai tare, mai insistent, urmată de lovitura înfundată a ceva greu de prispă. Polina a înșfăcat vătraiul. Mâinile îi tremurau atât de tare, încât fierul a zdrângănit de ușa sobei. Cine putea fi într-o asemenea noapte? Pe o așa vreme, un stăpân nu-și dă nici câinele afară. Vladimir. Dacă e el, vătraiul nu va ajuta. Cu siguranță are o armă. Dar dacă nu e el, dacă e cineva care moare acolo, după ușă, la 2 pași de căldura salvatoare? Ea e medic. Jurământul lui Hipocrate este desigur un lucru relativ când vine vorba de propria viață, dar instinctul de salvator din ea era mai puternic decât instinctul de autoconservare. Nu putea pur și simplu să stea și să asculte cum viața se stinge dincolo de ușă. Polina s-a apropiat de ușă. "Cine e acolo?" a strigat ea, încercând să facă vocea să sune amenințător. Drept răspuns, doar urletul vântului și liniștea. O liniște grea, ca de vată, dincolo de prag. A înghițit saliva vâscoasă și a tras zăvorul brusc. Ușa s-a deschis larg, izbită de o rafală de vânt, lăsând să intre în tindă un nor de praf de zăpadă. Pe prispă, jumătate acoperit de un morman de zăpadă, zăcea un om, un ghem uriaș și inform într-o șubă înghețată. Stătea cu fața în jos, nemișcat. Alături era aruncat un rucsac vechi de prelată și niște schiuri, dintre care unul era rupt. Polina a scăpat vătraiul. "Hei!" s-a lăsat ea jos lângă el, strigând peste vânt. "Sunteți viu?" Omul a scos un sunet răgușit, gâlgâit. "E viu." A încercat să-l întoarcă, dar era imposibil de ridicat, ca o stâncă de piatră. Hainele de pe el se transformaseră într-o carapace de gheață. "Doamne, ajută-mă!" a șoptit Polina. Sprijinindu-se cu picioarele în prag, l-a apucat pe străin de gulerul șubei și a tras spre ea. Mușchii spatelui i-au răspuns cu durere, dar corpul s-a clintit. Centimetru cu centimetru, prin smucituri, strângând din dinți, îl trăgea în tindă. I se părea că îl târăște pe însuși ursul, stăpânul taigalei, care venise să moară lângă așezarea oamenilor.
Când a reușit să închidă ușa, tăind urletul furtunii, s-a scurs fără putere pe perete. În tindă era frig, dar vântul nu mai bătea. Străinul zăcea pe podea, ocupând aproape tot spațiul. Fața nu-i se vedea din cauza bărbii dese, acoperită de țurțuri și a căciulii trase pe ochi. Respira greu, șuierător. Hipotermie, posibil degerături ale membrelor. Comutatorul medical din capul Polinei a făcut click, oprind frica și pornind modul de lucru. Așa, acum, murmura ea, fugind în cameră după cuțit. Să-l dezbrace era imposibil. Nasturii înghețaseră în butoniere. Fermoarul de la pufoaică era prins strâns de gheață. A trebuit să taie. Polina a spintecat țesătura veche și scorțoasă, eliberând corpul din prizonieratul de gheață. Sub șubă se afla un pulover gros tricotat, care mirosea a fum de foc și a transpirație. I-a examinat mâinile. Palmele mari, late, cu degete noduroase, erau roșii, dar nu negre. Înseamnă că necroza încă nu începuse. A avut noroc. Cu greu l-a târât pe salteaua întinsă pe podea, mai aproape de sobă. Să ridice acest uriaș pe canapea îi era peste puteri. L-a învelit cu toate păturile pe care le-a găsit în casă. A pus ceainicul. Omul a început să tremure. Acesta era un semn bun. Organismul lucta, încercând să se încălzească. Un tremur puternic îi zguduia corpul masiv. Dinții clănțăneau atât de tare încât se auzea în celălalt colț al camerei. Polina s-a așezat lângă el, ștergându-i fața cu un prosop cald și umed, spălând funii ninja și murdăria drumurilor. Acum, când crusta de gheață dispăruse, i-a văzut fața. Era un bătrân sau nu? Riduri adânci îi brăzdau fruntea. O cicatrice îi traversa obrazul, pierzându-se în barbă. Dar în trăsăturile feței se simțea o forță de odinioară, o rasă care nu fusese ștearsă de ani de lipsuri. Semăna cu un profet antic sau cu un spiriduș al pădurii ieșit la oameni din desime. Deodată, ochii lui s-au deschis. Erau tulburi, rătăciți, nu vedeau nimic în fața lor. Temperatura creștea, începuse febra. Nu trebuie, a horcăit el, încercând să ridice mâna. Nu atinge, acolo e o mină. Liniște, liniște, sunteți în siguranță, a rostit Polina liniștitor, ținându-l de umăr. Sunteți în casă, e cald. Liuba, a rostit el brusc și deslușit, privind prin ea. Privirea i s-a limpezit pentru o secundă, s-a umplut de atâta dor și durere, încât Polina s-a dat involuntar înapoi. Iartă-mă, Liubașa, n-am reușit. Vorbea cu cineva din trecutul său, cu fantomele care veniseră după el în acest viscol. Dormiți, trebuie să dormiți, a spus Polina, încercând să-i dea să bea ceai cald cu zahăr. A luat o gură, a început să tușească, dar apoi a băut totul cu lăcomie, până la fund. Lichidul fierbinte părea să-l fi adus puțin în realitate. S-a lăsat din nou pe pernă și a închis ochii. Respirația i-a devenit mai regulată. Polina se pregătea deja să plece, pentru a mai pune lemne pe foc, când mâna lui, grea, fierbinte, aspră ca șmirghelul, i-a acoperit brusc palma. Strânsoarea era slabă, dar insistentă. Polina, a șoptit el, abia auzit. Fico, cum de? Ați ars. Ați ars. Polina a încremenit. Polina, așa n-o numea nimeni. La orfelinat era Voronova sau Polca. Vladimir îi spunea Polina, Izolda Pavlovna îi spunea copilă. Polina o striga doar Dădaca de la izolare, când Polina avusese varicelă la 5 ani. Dar acest bătrân? Mă numesc Polina, a spus ea precaut, fără a-și trage mâna. Dar dumneavoastră nu mă cunoașteți, delirați. Ați ars. A repetat el cu chin în voce. Și o lacrimă singuratică s-a rostogolit din colțul ochiului s-au închis, pierzându-se în căruntețea de la tâmplă. Eu sunt vinovat. Doar eu sunt vinovat. A căzut din nou în inconștiență, dar nu i-a dat drumul la mână. Polina stătea pe podea, ascultând urletul vântului de la fereastră și respirația grea a străinului. Ar fi trebuit să se sperie. În casa ei zăcea un bărbat necunoscut și uriaș, poate un deținut evadat sau un nebun, dar nu era frică. Avea un sentiment ciudat, sfâșietor, de milă și apartenență.
De parcă furtuna asta nu l-ar fi adus întâmplător la pragul ei, de parcă 2 sloiuri de gheață singuratice s-au ciocnit în oceanul nopții ca să nu se topească singure. S-a uitat la rucsacul care zăcea în colț. Din gură ieșea colțul unui pachet uleios. Polina a trecut cu privirea indiferentă peste el. Îi era tot una ce era acolo: aur, icoane furate sau haine vechi. Acum altceva era mai important, ca acest om să trăiască până dimineața. În buzunarul hainei ei de puf, care atârna în cui lângă ușă, stătea ursul de lemn. Ignat dormea, strângând strâns mâna Polinei, iar în acest gest, în căldura palmei lui aspre, era mai mult adevăr decât în toate cuvintele pe care le auzise în ultimii 20 de ani. Furtuna mugea, acoperind urmele, tăind casa de restul lumii, lăsându-i în doi împotriva frigului și a trecutului. Dimineața nu a venit treptat, ci brusc. Soarele, strălucitor, indiferent la dramele umane, a lovit în partea neacoperită a ferestrei, străpungând aerul geros cu mii de ace sclipitoare. Furtuna se potolise, lăsând în urmă o liniște ideală, țiuitoare, și troiene până la pervazuri. Ignat a deschis ochii. Primul lucru pe care l-a simțit a fost mirosul. Nici de cetină, nici de frunze putrezite și nici de umezeală de borbei. Mirosea a lemne de mesteacăn, a cimbru uscat și a ceva imperceptibil de casnic, a pâine uitată. Zăcea pe podea, pe o saltea, acoperit de un munte de pături pestrițe. Corpul îl durea, de parcă ar fi fost trecut prin mașina de tocat carne, dar febra scăzuse. Capul îi era limpede și înfricoșător de gol, ca o izbă măturată. A întors capul. Lângă sobă, cu spatele la el, stătea o femeie. În lumina dimineții, silueta ei părea fragilă și aproape imaterială. Se ocupa cu ceainicul, iar zgomotul capacului metalic i s-a părut lui Ignat puternic ca o împușcătură. Memoria i-a aruncat frânturi din noaptea trecută. Viscolul, lumina din fereastră, mâinile femeii care îl târau peste prag și propriul său delir. Vorbise ceva, chemase pe cineva. Rușinea l-a înțepat sub coaste. 15 ani păstrase tăcerea, iar aici se înmuiase ca o școlăriță. Ignat a încercat să se așeze. Podelele vechi au scățuit trădător. Femeia s-a întors brusc. În mâna ei a sclipit un cuțit, unul obișnuit, de bucătărie, cu care se taie pâinea, dar îl ținea de parcă se pregătea să apere o cetate. "Nu vă ridicați brusc," a spus ea. Vocea ei era fermă, dar în ochii clocotea frica. S-ar putea să amețiți. Ignat a ridicat încet mâinile, arătând palmele goale. "Nu te teme, stăpâno, nu-ți fac rău. Mulțumesc că nu m-ai lăsat să îngheți." Polina se uita la el, fără să lase cuțitul jos. La lumina zilei, oaspetele ei nocturn arăta și mai colorat. Barba căruntă și încălcită, brazdele adânci ale ridurilor, nasul lat, cândva rupt. Dar ochii, gri deschis, atenți, priveau limpede și calm. În ei nu era nebunie sau răutate. "Cine sunteți?" a întrebat ea. "Și de unde ați apărut în pădure pe o asemenea vreme?" "Ignat," a răspuns el simplu. "Dar de unde? E o poveste lungă. M-am rătăcit." Mințea și ea simțea asta. Oamenii nu se rătăcesc în taiga cu rucsacuri și schiuri de vânătoare. Dar acum asta nu mai conta. Ignat a privit în jur. Privirea i s-a agățat de masa de lângă fereastră. Acolo, lângă o cană de ceai nebăut, stătea ursul de lemn, chiar cel pe care Polina îl găsise ieri în magazie și în panică îl vârâse în buzunar. Ignat a încremenit. S-a aplecat înainte, uitând de durerea din articulații. "De unde e asta?" a întrebat el răgușit, arătând cu degetul spre jucărie. Polina i-a urmărit privirea. "L-am găsit în magazie, printre vechituri." "Dar ce?" Ignat nu a răspuns. A dat pătura la o parte gemând și, sprijinindu-se cu mâna de perete, s-a ridicat. Se clătina. Polina a tresărit să-l ajute, dar s-a oprit, prinzând cuțitul mai bine. El s-a apropiat de masă, a luat ursul în mâinile sale uriașe și aspre. Degetele lui s-au așezat obișnuit pe figurină, mângâind tăieturile inegale ale lemnului. "Urechea stângă e ciobită," a rostit el încet, fără să se uite la Polina.
Mi-a alunecat cuțitul când sculptam. Ciota s-a nimerit a fi buclucașă. Pe atunci încă nu apucasem să-l șlefuiesc, nu-l dedusem cu lac. M-am gândit că mai târziu. A întors jucăria. Pe partea de jos a labei, aproape ștearsă de timp, se vedea scrijelită litera P. L-am făcut în anul 97, a continuat el, iar vocea a început să-i tremure, pierzându-și siguranța. Iarnă, din teiul care creștea lângă baie. Polina se uita la el, simțind cum un fior rece îi urcă pe spate. Nebun, sigur e nebun. Și-a inventat o poveste. Aceasta este casa Ninei Andreevna, a spus ea precaut, făcând un pas înapoi spre ușă. Ea a locuit aici. Poate ați cunoscut-o? Ignat și-a ridicat ochii spre ea. În acea privire era atâta chin și speranță, încât Polina a încremenit. El se uita nu la ea, ci prin ea. Căuta trăsături pe care timpul le-ar fi putut șterge sau schimba. Nina, moașa, și-a amintit el. Da, a fost una ca ea. Ea a asistat la nașterea soției mele. 25 de ore s-a chinuit Liuba. A făcut un pas spre ea. Polina s-a lipit cu spatele de tocul ușii. Stai, a strigat ea, nu vă apropiați. Ai o cicatrice, a spus el deodată, arătând spre tâmpla ei. Părul îi se ciufulise după somn, dezvelind o dungă albă de piele. De unde o ai? Polina și-a acoperit mașinal tâmpla cu palma. Am căzut în copilărie din leagăn. Nu, a clătinat Ignat din cap. Nu din leagăn. Era bicicleta, tricicleta Gnom. Ai prins viteză la vale, iar acolo era o piatră. N-am apucat să te prind. Te-ai lovit de bordură. A fost sânge. Liuba aproape că și-a ieșit din minți, iar eu te-am dus în brațe până la punctul medical și tu plângeai și cereai înghețată ca să nu te doară. Polina a simțit cum îi fuge pământul de sub picioare. Aerul din cameră a devenit dens, ca de vată. De unde știți?" a șoptit ea. Asta nu scrie în dosarul personal. La orfelinat au spus că din leagăn. Ignat a băgat mâna în sânul puloverului său. Polina s-a încordat, așteptându-se să vadă o armă. Dar el nu a scos un cuțit. A scos ceva mic, plat, învelit într-o pungă de polietilenă. Cu degete tremurânde a desfăcut folia. Poftim, i-a întins el un dreptunghi de hârtie lucioasă cu colțurile crăpate. Polina a luat fotografia. Mâinile nu o ascultau. Pe poză, decolorată până la galben, stătea un bărbat tânăr, chiar cel cu mustață din albumul Ninei Andreevna. Lângă el, pe bicicletă, stătea o fetiță într-o pălăriuță amuzantă. La tâmpla fetiței era o zgârietură lipită cu plasture, iar în coșul bicicletei stătea chiar acel urs de lemn. Polina și-a mutat privirea de la fotografie la bătrân. Barba îi ascundea fața, ridurile îi schimbaseră harta chipului, dar ochii erau aceiași, și forma sprâncenelor și mâinile, lopeți largi, capabile să creeze jucării și să apere de toată lumea. Polea, a expirat el. Polina e vie. Zdrang, cuțitul i-a căzut din mână și s-a lovit de podea. Ea stătea fără putere să inspire. Lumea din jurul ei se prăbușea și se reasambla din nou. 20 de ani de orfelinat, 20 de ani de așteptări la fereastră, 20 de ani de întrebări de ce m-au părăsit. Și iată răspunsul stă în fața ei într-un pulover murdar, mirosind a pădure și a jale. Tu, abia a putut ea să îngâne. Buzele ei erau amorțite. Tata. Ignat s-a prăbușit în genunchi în fața ei. Un bărbat uriaș, puternic, care trecuse prin taigasul fuyend banditești, s-a frânt. I-a cuprins picioarele și a îngropat fața în poalele blugilor ei și umerii au început să-i tremure în hohote de plâns fără sunet. Iartă-mă, se auzea înfundat. Iartă-mă, fico. Am crezut că ați murit. Mi-au spus incendiu. Au spus că în sicrie închise. Eu, prostul bătrân, am crezut. M-am speriat. Am fugit ca să nu te găsească, dacă ești vie. Iar eu trebuia să sap pământul, trebuia să cern fiecare fir de cenușă. Polina s-a lăsat încet jos lângă el, pe podea. Încă nu putea să creadă până la capăt.
Era prea asemănător cu un vis, cu acel vis care o bântuise la internat ani de zile. Dar căldura corpului său era reală. Mirosul de fum era real. I-a atins timid capul cărunt, a trecut cu mâna prin părul aspru. "Mi s-a spus că ai murit," a zis ea încet. Lacrimile au rupt în sfârșit barajul, au țâșnit într-un șuvoi fierbinte, spălând machiajul de femeie adultă și puternică, lăsând doar o fetiță mică. "Au spus că ne-ai părăsit, că ai fugit cu banii." Ignat a ridicat capul. Fața îi era udă de lacrimi. "Niciodată," a spus el ferm. "M-am dus după medicamente pentru mama. Am dat de necaz. Doamne, dacă aș fi știut. M-am rugat în fiecare zi în pădure ca acolo, în ceruri, ție și mamei să vă fie bine. Iar voi sunteți aici. Ești aici singură?" "Mama a murit la spital," a spus Polina. "Peste 3 zile după incendiu. Inima n-a rezistat. Iar pe mine, la orfelinat. Casa a ars, acte nu sunt." "Voi construi una nouă," a șoptit Ignat brusc cu furie, strângându-i palmele în ale sale. "Auzi, voi repara totul. Am posibilitatea. Vom pleca. Nu te mai dau nimănui. Nimănui." Polina se uita în ochii lui și vedea în ei acea forță indestructibilă care îi lipsise atât de mult toată viața. A înțeles brusc că nu mai este singură, că în spatele ei acum nu stă un gol, ci o stâncă. Ea s-a aplecat înainte și l-a îmbrățișat stângaci, strâns, lipindu-și obrazul de barba țepoasă. Tata. Cuvântul era ciudat la gust, uitat, dar atât de dulce. Stăteau pe podeaua casei vechi în liniștea iernii, 2 așchii ale aceleiași familii, aduse ca prin minune una lângă alta de furtună, iar ursul de lemn se uita la ei de pe masă cu singurul său ochi de mărgică rămas întreg, martor tăcut al faptului că minunile se întâmplă uneori, chiar dacă trebuie să le aștepți 20 de ani. Ignat o mângâia pe spate, legănând-o ca pe o mică. "Dar eu am știut," șoptea el. "Când te-am văzut ieri, mi-a tresărit inima. M-am gândit că nebunesc, că mi se pare." Dar sângele, apă nu se face. Polina s-a retras, ștergându-și fața cu mâneca. "Ești rănit?" s-a activat medicul din ea. Emoțiile ca emoțiile, dar paloarea lui nu-i plăcea. "Fleacuri," a dat din mână Ignat, ridicându-se și ajutând-o să se ridice și ea. "Zgrieturi vechi, acum se vor vindeca. Acum totul se va vindeca." S-a apropiat de fereastră, scrutând albeața strălucitoare a străzii. "Trebuie să fim prudenți, Polina." Vocea ei s-a schimbat, a devenit aspră, de afaceri. "Nu mă plimbam prin pădure degeaba. Am o coadă după mine. Oamenii răi." Polina și-a amintit de Vladimir. Și-a amintit de fața lui schimonosită și de amenințări. "Și după mine," a zâmbit ea amar. "Se pare că noi 2, tată, ne merităm unul pe altul." Ignat s-a întors și în ochii lui a sclipit o luminiță rea. Chiar acea sclipire de lup care îl ajutase să supraviețuiască în taiga. "Ei, înseamnă că vom întâmpina oaspeții," a spus el calm. "În 2 suntem acum o forță. Povestește, cine te-a superat?" Polina a tras aer în piept. Era frică și rușine să povestească despre naivitatea ei, despre actul de donație, despre cele 6 milioane. Dar privind la tatăl care tocmai se întorsese de pe lumea cealaltă, a înțeles. Nu are de ce să se rușineze. Acum are un apărător și acest apărător îl va sfâșia pe oricine va îndrăzni să o atingă. "E o familie aici," a început ea. "Izolda Pavlovna și fiul ei." Ignat asculta atent, fără să o întrerupă. Doar mușchii îi jucau pe pomeți, iar ursul de lemn de pe masă arunca o umbră lungă, asemănătoare cu o fiară adevărată, gata de atac. Idila a fost distrusă de un sunet. A dat buzna în liniștea țiuitoare a dimineții de iarnă cu un mărâit mecanic și străin. La început semăna cu vuietul îndepărtat al unui avion, dar sunetul se apropia, căpătând frecvențe joase, măcinând liniștea săpezii. Ignat, care stătea la masă cu o cană de ceai, a întremenit. Poziția i s-a schimbat instantaneu. Umerii s-au încordat, spatele s-a îndreptat. Din tatăl obosit s-a transformat din nou în fiara taigalei care a simțit hăituiala. "Vin," a aruncat el scurt.
Polina a scăpat prosopul. Cine? Vladimir. Motor puternic, diesel, nu e mașină mică. Ignat s-a apropiat de fereastră, a dat precaut la o parte marginea perdelei. Un jeep negru, ca un dric. Polina a alergat la el, s-a uitat peste umărul lui. Pe ulița satului, ridicând fântâni de praf de zăpadă, se târa un imens vehicul de teren negru. Arăta aici, printre gardurile derăpânate și troiene, ca o navă extraterestră. Mașina trecea cu încredere peste șleauri, apropiindu-se de casa Ninei Andreevna. Sunt ei, a șoptit Polina, simțind cum o frică lipicioasă îi urcă pe șira spinării. Vladimir m-a găsit. Nu doar Vladimir, a răspuns sumbru Ignat. La volan e un profesionist. Un filfizon de oraș nu ar merge așa prin zăpadă. Ăștia-s prietenii mei. S-au intersectat drumurile. S-a întors brusc spre Polina, a apucat-o de umeri. Strânsoarea lui era dură, aproape dureroasă, dar dătătoare de trezire. Ascultă-mă, în beci, repede. E o trapă sub covoraș, întindă. Stai liniștită, ca un șorece. Orice s-ar întâmpla sus, nu ieși. Tată, nu te las singur, a țipat ea. Fă ce spun, a răcnit el. În vocea lui a răzbătut metalul comandantului care nu tolerează obiecții. Am nevoie de tine vie. A doua oară nu te mai îngrop. Intră. A împins-o literalmente în tindă. A dat la o parte covorașul împletit. A tras de inelul capacului de la beci. Din gura neagră a izbucnit miros de omezeală și cartofi. Tată, a scâncit Polina, coborând pe scara șubredă. Liniște, fico. Totul va fi bine. Mă descurc. Ignat a trântit capacul. A pus covorașul la loc. Apoi a țâșnit în cameră. Privirea îi alerga, evaluând situația. Armă nu e. Toporul e în magazie. Cuțitul de bucătărie. E ridicol împotriva armelor de foc. A înșfăcat de pe plită ceainicul greu de fontă cu apă clocotită. L-a pus pe marginea mesei, mai aproape de intrare. Apoi s-a apropiat de rucsacul care zăcea în colț. A scos chiar acel pachet uleios. L-a cântărit în mână. Grea. 4 kilograme de păcate străine și speranțe neîmplinite. Jeepul a frânat la portiță. Au trântit ușile. Ignat a stat în mijlocul camerei, cu picioarele larg desfăcute. Era în casa lui. Chiar dacă această casă era străină în acte, acum era fortăreața lui și avea de gând să o apere cu dinții. De afară s-au auzit voci. Aici e, sigur e aici. Urmele duc spre casă. Vocea pițigăiată și gâtuită a lui Vladimir ar fi recunoscut-o Ignat chiar și fără să-i vadă posesorul. Un laș, un șacal care a adus lupii. Taci din gură. A doua voce era joasă, calmă și înfricoșătoare. Fără tine, se pare. O lovitură în ușă. Nu o bătaie, o lovitură de picior. Cârligul șubrid a zdrângănit jalnic, dar a rezistat. Polina, deschide, a urlat Vladimir. Știu că ești acolo. Semnează hârtiile și plecăm. Ignat tăcea. Sparge-o, a comandat vocea joasă. A doua lovitură a scos ușa cu tot cu toc. În nor de aburgeros, în tind au dat buzna 3 inși. Primul a intrat Vladimir în haina de blană descheiată, fără căciulă, cu fața schimonosită de entuziasm și frică. După el au pășit 2 indivizi solizi în geci de camuflaj, cu fețe impenetrabile. Unul avea în mâini un automat scurt, celălalt un pistol. Vladimir a încremenit văzând în fața sa nu o femeie speriată, ci un bătrân uriaș, bărbos, cu ochi de ucigaș. Tu cine ești?" a rămas el interzis. Unde e Polina?" Nu e nicio Polina aici," a spus calm Ignat. Sunt doar eu și ați intrat degeaba fără invitație." Unul dintre bandiți, cel mai în vârstă, cu nasul rupt, l-a privit atent pe Ignat, apoi a rânjit, dezvelind o coroană de aur. Ia te uită, iată și omul nostru zăpezilor," a tărăgănat el. Mult ai mai fugit, moșule. Noi credeam că ai înghețat pe undeva sub un brad, dar tu, ia uite, te-ai aranjat la căldură. Vă cunoașteți?" Vladimir își muta privirea rătăcită de la bandiți la bătrân. Stați, nu-mi pasă cine e. Am nevoie de fată. Îmi datorează 6 milioane. Doar ați spus că dacă o găsesc, îmi ștergeți datoria." Taci, Vladimir, a aruncat leneș banditul cu nasul rupt. Mărunțișul tău mai așteaptă. Aici e un pește mai mare. A făcut un pas înainte, ridicând pistolul. Țeava îl privea pe Ignat drept în piept. Unde e pachetul, moșule? Ignat nu s-a clintit. L-am lăsat în pădure. Era greu, al naibii.
Minți, banditul a clătinat din cap. Urmele de schiuri duceau aici. Rucsacul era la tine. Dă-l de bunăvoie. În acel moment, în beci ceva a zdrângănit. Polina probabil a atins un borcan. Sunetul a fost încet, dar în liniștea tensionată a răsunat ca un tunet. Vladimir a tresărit. Acolo e! E în pivniță! A chițăit el și s-a repezit spre trapa din tindă. Nu atinge! A răgnit Ignat și s-a repezit să-i taie calea. A reușit să-l intercepteze pe Vladimir, l-a apucat de ceafă ca pe un pisoi neascultător și l-a aruncat într-o parte. Vladimir a zburat, dărâmând o găleată și s-a întins pe podea. Dar această mișcare a fost o greșeală. Banditul cu automatul l-a lovit pe Ignat cu patul armei în piept. I s-a tăiat respirația. I s-a întunecat în fața ochilor. Bătrânul s-a clătinat, dar a rămas în picioare. Vladimir, simțind impunitatea, a sărit în picioare și, încurajat de acordul tăcut al bandiților, a dat la o parte capacul beciului. Ieși afară! A băgat mâna în întuneric și a tras-o brusc pe Polina de păr. Ea a țipat. Ignat a urlat ca un urs rănit. A uitat de automat, de vârstă, de durere. Vedea doar ochii speriați ai fiicei și mâna ticălosului în părul ei. A înșfăcat de pe masă ceainicul greu și cu toată puterea, fără să țintească, a împroșcat cu apă clocotită în direcția celui cu automatul. Acela a urlat, acoperindu-și fața cu mâinile. Automatul a bubuit o rafală în tavan, smulgând așchii. Ignat s-a repezit la Vladimir. Lovitura de pumn, grea ca un baros, a nimerit exact în mandibulă. A trosnit. Vladimir s-a înmuiat, dându-i drumul Polinei și s-a scurs ca un sac pe perete. Tată!" a strigat Polina. Stai!" a hămăit banditul cel mai în vârstă. Zgomotul încărcării armei a sunat sec și definitiv. Ignat a încremenit, stătea deasupra lui Vladimir cel doborât, acoperindu-și fiica cu propriul corp. Chiar în fața feței lui, la 1 metru, negrul țevi de pistol îl fixa. Gata, moșule, banditul a scuipat. Ne-am jucat și ajunge. Încă o mișcare și zbor creierii fiicei tale. Nu-mi pasă câte cadavre las aici. Polina s-a lipit de spatele tatălui, tremurând din tot corpul. Ignat simțea cum îi bate inima. Înțelegea. Acesta e sfârșitul. Poate încerca să-i smulgă pistolul, dar nu va reuși. Glonțul e mai rapid. A ridicat încet mâinile. Nu atinge, a spus el înfundat. Ea n-are nicio vină. Asta depinde de tine, a rânjit banditul. Banii, acum. Ignat s-a uitat la fiică. În ochii ei era groază, dar era și o încredere nemărginită. Ea credea că el o va salva, ca în copilărie. A arătat încet, foarte încet, ca să nu provoace o împușcătură, cu privirea spre colțul unde zăcea rucsacul. Acolo, a spus el, în colț, luați-i. Banditul i-a făcut semn partenerului, aceluia cu fața opărită, care deja își revenise și se uita cu ură la bătrân. Ăla a sărit la sac, a scuturat conținutul pe podea. Pe dușumeaua veche a căzut un pachet greu. Banditul a rupt hârtia. Pachete de dolari, de tip vechi, din anii 90, strânse cu elastice. Mulți, foarte mulți. Banii comuni ai bandei, strânși prin sânge și rachet, care zăcuseră în pământ 20 de ani, așteptându-și ceasul. Totul e la loc, șeful, a spus răgușit partenerul, numărând rapid pachetele. Aici e chiar mai mult decât credeam. S-au adunat dobânzile, socoate. Banditul cel mai în vârstă a pufnit mulțumit. A lăsat pistolul în jos, dar nu l-a băgat în toc. Păi iată, moșule, vezi că poți când vrei? Vladimir, care începuse să-și revină, s-a ridicat în coate, ținându-se de mandibula umflată. Ochii i s-au aprins lacom la vederea banilor. Iată, a săsit el, împroșcând salivă cu sânge. Vedeți, au bani. Înseamnă că veți lua asta în contul datoriei noastre, da? Și suntem chit. În cameră s-a lăsat liniștea. Ignat se uita la Vladimir cu scârbă, ca la un gândac strivit. Banditul a întors încet capul spre Vladimir. Chit? A întrebat el insinuant. Păi da, Vladimir a încercat să zâmbească cu buzele sparte. Doar eu v-am adus la el. Eu am ajutat să-l găsiți. Înseamnă că cele 6 milioane sunt șterse, corect? Iar apartamentul să și-l păstreze, dacă tot e așa. Banditul a râs. Râsul a fost sec, lătrător, înfricoșător.
Ești un prost, Vladimir, a spus el, fără răutate, pur și simplu constatând un fapt. Acești bani sunt ai noștri. Ei și așa erau ai noștri. Moșul doar i-a îngropat puțin. Iar datoria ta e datoria ta. Vladimir s-a albit. Dar eu nu mai am nimic, mama a spus. Mama ta e la fel de escroacă, l-a întrerupt banditul. Pe scurt, nu avem nevoie de moșneag și de fată. Noi ne-am primit partea. Cadavre în plus, probleme în plus cu poliția. Dar tu, Vladimir, vii cu noi. O să muncești ca să plătești. Unde? A șoptit Vladimir. La Gater. Vei da din topor vreo 5 ani și uite așa se vor aduna 6 milioane. Dacă nu faci hernie înainte. Nu, vă rog. Vladimir s-a târât la picioarele banditului apucându-l de pantalon. Polina, spune-le. Polina, suntem o familie. Polina s-a uitat de după spatele tatălui ei. Îl privea pe omul care cu o oră în urmă era gata să o arunce în ger, care adusese ucigași în casa ei. În sufletul ei nu s-a clintit nici milă, nici răutate, doar un gol. Nu am nicio familie cu numele Lisițin, a spus ea încet. Familia mea este aici. Banditul i-a făcut semn partenerului. Acesta l-a smucit pe Vladimir, care urla, ridicându-l în picioare și târându-l spre ieșire. Cel mai în vârstă a zăbovit în ușă. S-a uitat la Ignat. În acea privire era un respect ciudat, de la lup la lup. Trăiește, moșule, a zis el. Consideră că am plătit pentru depozitare, dar dacă încep să vorbești... Sunt mormânt, a răspuns Ignat. Nu-mi trebuie cei străin. Ușa s-a trântit. Peste un minut a mugit motorul jeepului. Zgomotul a început să se îndepărteze până s-a stins definitiv, dizolvându-se în tăcerea albă a taigalei. Ignat stătea cu mâinile lăsate în jos. Adrenalina se retrăsese, lăsând în urmă o oboseală de plumb. Picioarele îi tremurau. El s-a uitat la hârtia de la pachet împrăștiată pe podea, la ușa spartă, la balta de apă de la ceainic și la Polina, care stătea cu mâinile strânse la piept. Tată, a șoptit ea, le-ai dat totul. Banii aceia, puteam să plecăm, să cumpărăm o casă. Ignat a făcut un pas spre ea și a strâns-o tare la piept. Puloverul lui mirosea transpirație și praf de pușcă, dar pentru Polina acesta era cel mai frumos miros din lume. Prostuto, a spus el blând, mângâind-o pe cap. Ce importanță are câte hârtie erau acolo, verzi, roșii? Totul e praf, noroi. Pentru ele se omorau oameni. Fericirea nu se construiește pe ele. S-a îndepărtat și a privit-o în ochi. Le-am dat hârtia, dar cea mai importantă comoară mi-a rămas. Uite-o, stă vie în fața mea. Polina și-a îngropat fruntea în numărul lui. Vladimir? A întrebat ea surd. Ce se va întâmpla cu el? Soarta va fi cu el, a răspuns Ignat. Fiecare își alege singur calea. El și-a ales-o pe a lui. S-a apropiat de ușă și a ridicat de pe jos cârligul smuls. Dar nu-i nimic, a spus el gospodărește. Reparăm ușa, punem o încuietoare nouă. Principalul e că am supraviețuit iernii. Și curând vine primăvara, Polina. Curând vine primăvara. Polițistul de sector Victor a ajuns peste 2 ore, când amurgul începuse deja să se lase peste pădure, colorând zăpada în tonuri de albastru cerneală. Vechea lui Niva de serviciu strănuta din greu, croindu-și drum prin nămeți, dar totuși a ajuns la destinație. Victor, un bărbat masiv, cu fața bătută de vânt până la culoarea cărămizii, a ascultat mult timp povestea încălcită a Polinei. A examinat ușa spartă, urmele cauciucurilor jeepului negru care duceau în pădure și a dat din cap. Înseamnă că l-au luat pe băiat? A întrebat el, aprinzându-și o țigară ieftină. A plecat singur, a spus ferm Ignat. El stătea pe prispă, sprijinindu-se în coada lopinzii și arăta ca un vechi voievod care a predat postul. Avea datorii, șefule. A decis să-și muncească vechile datorii față de niște oameni serioși. Victor l-a privit atent pe bătrân. În ochii polițistului a sclipit înțelegerea. În aceste ținuturi nu le plăcea să pună întrebări personale. Dacă bandiții au plecat și nu au omorât pe nimeni, înseamnă că așa trebuie să fie. Taigaua e un mare procuror, ea singură va face judecata. Dar cu cetățeana Lisiținea ce facem? A întrebat Victor, închizând carnețelul. Depuneți plângere? Depunem, a răspuns dur Polina. Pentru escrocherie, pentru amenințări, pentru aducerea la disperare. Dreptatea e un fel de mâncare care uneori se servește rece,
dar asta nu o face mai puțin gustoasă. Pe Izolda Pavlovna au luat-o în dimineața următoare, chiar în apartamentul pe care îl considera deja al ei. Poliția a găsit în telefonul lui Vladimir, pe care acesta îl scăpase panicat în zăpadă, corespondența cu mama sa. Acolo era totul, și planurile de vânzare a locuinței, și discuțiile despre adeverințele false, și batjocura cinică la adresa orfanei proaste. Actrița teatrului ratat și-a jucat ultimul rol în sala de judecată. A plâns, s-a ținut de inimă, s-a jurat că își iubește nepoțica. Dar judecătoarea, o femeie în vârstă cu o privire obosită, nu a crezut niciun cuvânt. Izolda a primit o pedeapsă cu executare, nu foarte mare, având în vedere vârsta, dar suficientă pentru a-și petrece restul zilelor nu într-un apartament străin și confortabil, ci într-o casă a statului, cu gratii la ferestre. Dar pentru Polina și Ignat acest lucru nu mai conta. Era un zgomot dintr-o viață trecută, care se stingea ca ecoul unui tren ce se îndepărtează. A trecut un an. Primăvara în Zalesie a fost în acel an furtunoasă, plină de bucurie. Zăpezile, care păreau veșnice, s-au predat sub asaltul soarelui de aprilie, transformându-se în pâraie zglobii. Pământul, obosit de prizonieratul ald, a băut cu nesați apa și a respirat. Mirosea a iarbă putrezită, a scoarță umedă și a frunziș nou, lipicios. Casa Ninei Andreievna s-a transformat. Buștenii negriți de vreme au strălucit într-o culoare proaspătă de chihlimbar. Ignat a trecut peste ei cu rindeaua și a lăcuit. Prispa, pe care cândva murea un călător înghețat, era acum lată, zdravănă, cu baluștri sculptați în formă de ramuri împletite. Din ferestrele deschise venea miros de plăcinte cu varză. Acel miros de casă, confortabil, la care Polina visase toată copilăria. În grădină, sub un măr bătrân și ramificat, care în acest an se hotărâse să înflorească atât de bogat, ca o mireasă la nuntă, stătea o masă mare de lemn. La masă stătea o companie. Nina Andreevna, refăcută după boală, stătea în capul mesei, îmbătrânise, slăbise, dar ochii îi străluceau cu o sclipire vie, tânără. Și eu îi zic, Ignat, păi la ce-ți trebuie atâția stupi? Râdea ea, punându-le oaspeților plăcinte, că doar n-o să mâncăm atâta miere. Nu o să fie în plus, Andreevna, la iarnă o să mai servim pe cineva. Ignat, așezat alături, doar zâmbea pe sub mustață. Se schimbase de nerecunoscut. Barba era tunsă îngrijit, hainele curate, o cămașă de flanelă de calitate. Dispăruse acea vigilență de fiară care era în el cu un an în urmă. Mâinile lui, așezate pe masă, erau liniștite. Mâini de meșter, nu de fugar. Lângă casă construise un mic atelier. Rumegușul ajungea acolo până la glezne, auriu și parfumat. Acum, la Ignat, veneau oameni chiar și din oraș. Comandau ancadramente sculptate, figurine de grădină, jucării. Urșii lui, copii fidele a primului urs, deveniseră o legendă locală. Polina Ignatievna, mai doriți ceai? A întrebat tânărul bărbat așezat vis-a-vis de Polina. Dima, noul felcer, venit în raion acum jumătate de an. Înalt, puțin timid, cu ochi blânzi în spatele lentilelor ochelarilor. Polina făcuse cunoștință cu el când se angajase la punctul medical din sat. La început au fost gărzile, discuțiile despre pacienți, iar apoi el a început să treacă prin Zalesie pur și simplu, să ajute la grădină, să aducă cărți, să o vadă pe Polina. Mulțumesc, Dima, a zâmbit Polina. Și ea se schimbase. Cicatricea de la tâmplă încă se vedea, dar nu o mai ascundea sub breton. Ochii, înainte plini de neliniște și durere, erau acum liniștiți, calți, de culoarea mierii de hrișcă. Ce bine e, Doamne!" a oftat Nina Andreievna, privind mărul înflorit. Cine ar fi crezut acum un an că ne vom aduna așa? Căile Domnului sunt nebănuite. Nebănuite? A răspuns ca un ecou Ignat. S-a uitat la fiica sa. În acea privire era o asemenea profunzime de iubire și mândrie, încât lui Dima i s-a făcut rușine și și-a ferit delicat privirea. Ignat s-a ridicat de la masă. Hai, Polina, să-ți arăt ceva.
Am terminat azi dimineață. S-au îndepărtat spre atelier, lăsându-i pe Nina Andreevna și pe Dima să discute despre recolta preconizată. În atelier mirosea tei și enupa. Lumina soarelui cădea prin ușa deschisă, luminând bancul de lucru. Pe el stătea o nouă lucrare. Nu era o jucărie și nici un încadrament. Era o sculptură. Dintr-o bucată întreagă de lemn, Ignat sculptase 2 figuri. Un urs uriaș și puternic stătea pe picioarele din spate, iar cu cele din față, grijuliu, de parcă ar fi ținut o vază de cristal, apăra de vânt un vlăstar mic și subțire cu o floare deschisă. Polina a trecut cu degetul peste petalele de lemn. Lucrarea era atât de fină, încât părea că dacă va bate vântul, petalele vor tremura. "Ăștia suntem noi?" a întrebat ea încet. "Asta e viața, fiico," a răspuns Ignat. Viața care învinge întotdeauna, chiar dacă încearcă să o ardă, să o înghețe sau să o calce în picioare. Atât timp cât rădăcinile sunt întregi, ea va răzbate. Și-a pus mâna grea pe umărul ei. "Știi, eu și acum mă mai trezesc uneori noaptea și ascult liniștea." Mă tem că e un vis, că sunt din nou în bordei, iar tu ești undeva acolo, la necaz. Polina i-a acoperit palma cu a ei. "Sunt aici, tată, suntem acasă." S-a lipit de umărul lui, inspirând mirosul de rumeguș. Acel miros din îndepărtatul an 1995, pe care îl căutase toată viața. Cercul s-a închis. Nu mai exista orfana cu număr de dosar în loc de nume. Exista Tolina Voronova, fiica meșterului, femeie iubită, stăpână pe soarta ei. Dincolo de ușa deschisă a atelierului, freamătă primăvara. Undeva sus, pe cer, strigau cocorii, întorcându-se acasă. Dima râdea la gluma Ninei Andreevna și acel râs se amesteca cu foșnetul mărului. "Tată," a spus Polina, privind razele de soare de pe podea, "mie nu mai e frică de iarnă." Ignat a zâmbit larg, deschis, astfel încât ridurile s-au împrăștiat ca niște raze în jurul ochilor. "Și bine faci, Polina, iarna nu e pentru frică, e pentru a aștepta primăvara, iar primăvara a venit deja." Dragi prieteni, iată că a ajuns la final povestea Polinei și a lui Ignat, o poveste despre cum 2 singurătăți, despărțite de ani și minciuni, au reușit să se găsească una pe alta prin viscolul vieții. Ne învață lucrul cel mai important: niciodată nu e prea târziu să îndrepți greșelile. Ignat ar fi putut să renunțe, să rămână în bârlogul său, plângându-și de milă. Polina ar fi putut să se înrăiască, să lase trădarea să ucidă în ea credința în oameni. Dar ei au ales altă cale, calea unul spre celălalt. Și chiar dacă au trebuit să plătească un preț mare, dând milioane pentru libertate, au dobândit ceea ce nu poți cumpăra cu niciun ban, o familie. Spuneți cinstit, cu mâna pe inimă, ați putea ierta un tată care a lipsit 20 de ani? Ați putea să-i acceptați scuzele și să credeți în căința lui, așa cum a făcut Polina, sau supărarea ar fi mai puternică? Scrieți-vă părerea în comentarii. Este o întrebare foarte grea și fiecare răspuns aici este corect. Și încă un moment. Cum credeți? A fost soarta dreaptă cu Vladimir? Și a meritat el lagărul de muncă la Gater? Sau a fost prea crud? Dacă această istorie v-a atins inima, dacă ați avut emoții pentru eroi și vă bucurați de finalul lor fericit, vă rog să dați un like. Este cea mai bună răsplată pentru autor. Distribuiți această poveste prietenilor. Poate că cineva dintre ei are acum nevoie, la fel ca eroii noștri, de o rază de speranță. Și desigur, nu uitați să vă abonați la canalul nostru. Vă așteaptă noi povești de viață, la fel de captivante. Pe curând, prieteni, și fie ca în casa voastră să fie mereu cald.